Sărbătoarea nașterii Domnului înseamnă pentru noi românii tradiție, dăruire, pace și atașament față de semeni. În acest an pe care tocmai îl încheiem, în fața noastră au existat o serie de provocări, iar mulți dintre noi am purtat tot felul de lupte și am încercat să facem față multor încercări. A sosit momentul să oferim și să dăruim din timpul și preocupările noastre cotidiene câteva zile în care să ne manifestăm iubirea față de semenii noștri și să întâmpinăm cu suflete curate sfintele și magicele sărbători ale Crăciunului. E bine de știut că un luptător neînfricat nu are nevoie doar de putere, de brațe tari și de curaj, ci și de o inimă sensibilă. Un luptător adevărat, asemenea unui cavaler, nu uită nici când și nu pierde din vedere faptul că lupta nu se poartă cu cei din fața sa, ci pentru cei din spatele lui, pentru binele acestora. De Crăciun doresc să vă urez tuturor multă fericire, noroc și împliniri, dar mai ales liniște și multă sănătate. Nașterea Domnului să vă găsească în credință și cu speranța că există în lume loc pentru implicare, cinste și dreptate. Crăciun binecuvântat!